mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Să fii La mulți ani. Ce mai? Tot ce doriți. Morenii să trăiască trebuia. Hai că asta e video. Dar ne-am pierdut pe drum. E, la mulți ani, Morenii. Go, you take. Ne-am dat pinitul la nata. More birthdays to come! Exactly. Acolo și în mână, să ia ei în mână și Hai că asta e face video. repede. Asta e video. Eu când am auzit aici, Aha. că tu ne-ai dat Păi video. ce mai zis să Dați-mi fac? înapoi. Nu, Mi-au nu, dat. lasă, zice. plătești, dar dacă n-ai ce faci cu Vezi? bani, Da, Zi. da, da, da. Gigi, Faceți cu mâna la cameră. Cristi will see that. Ia să vadă Cristi. am uitat la Cristina. Exact cum zici, acolo îi dai banii dacă n-ai ce face, te duci și le dai la Da. primărie. Happy birthday. One.